Tăceți! Cearta amuțească e o oră grea și mare. Aripele negre în ceruri se întind. Astfel lumea amuțește la întunecări solare. Astfel marea amuțește vulcane când s-aprind. Când prin a vieții visuri o știri de nori apare, a morții umbră slabă cu coasa de argint tăceți. Cum tace în spaimă a nordului popor când evul asfințește și Dumnezeii mor. Aduceți-vă aminte de cele înalte poze, de frunțile în lumina vechilor profeți. Pe un pustiu de piatră, pe cer de azur și roze, trec un strâmb de flacări ce lumina măreț. Și în fruntea unui popol, pierdut în chin, e mose. Și sufletul lui mare, adânc și îndrăzneț, prevede că în sânul pierdutului popor e viitorul lumei și al ei mântuitor. El n-a văzut pământul promisiei divine. Viața lui se stinse în munții slabi și suri. Corpul îl poartă întregul de pustiu fără de fine. O gintă întreagă poarta lui învățături. Ca înmormântat în secol, cenușa lui rămâne, dar spiritul îi sfăramă în alții vechi muri de Ierico și în gânduri și în Biblia lui scrisă, viața întreagă mare unui popor e închisă. Astfel, în noaptea noastră pierdută și amară, un glas de deșteptare adânc a răsunat. O stea a rupt puternic eclipsa cea solară, Un stâlp, prin chinuire, un drum ne O arpă de aramă cu coarda temerară, trezind sufletul nostru simțire de bărbat, Ca glasul providenței din stinsele decade, Astfel s-auzi glasuți bătrâne Eliade. O, oh, limba lui! Îmi pare că aud cum iară sună în aspra ei mânie, Zi din nor peste nor, din ne neînțeleasa istorie rună, A descifrat alginții puternic viitor. El trece peste timpuri pe valuri, cum furtuna. Valuri care înceartă se scutură și mor. Os magna sonaturum. Idei cale lui Crist, în limba inspirată unui evanghelist. Inima lui cea mare, menită, fu de soartă, să nască într-un timp rece, căzut, degenerat. Dacă în fundul negru adânc din marea moartă, cu ape de plumb, cu valuri greoaie, n ai pat, vulcan puternic, care cu tremurul în el poartă, cu razelei de flacări ar fi acufundat. Până ce deodată, mândre, gândirile i rump prin undele greoaie, prin apele de plumb.